Costele, te salut! Viorel, salut, salut! Mulțumesc, eu nu-s pădurean. Bă, am terminat de așezat sculele, cred că am... Salut, salut Viorel! Vicent Renard. Carantină, da. Salut, salut, salut Cristian. Mulțumim. Bă, așa cum vă spuneam, am terminat de așezat. Am nădit frumos câteva spomburi, cred că vreo 10, cu biletar de 16, solubile de 20, pelete de fenă de pește de la Duty Bait, niște micropelete, semințe, porumb preparat, de asta, vreo 10 spomburi. Cristian Andreescu, prindem. Bă, nu prea mi se întâmplă să nu prind. Dar acolo am terminat de așezat, vedem ce se întâmplă. Mulțumesc, Rafa Maria. Salut, Dani Marin. Ne-am instalat regulamentar, vremea e frumoasă. Bate un pic vântul, dar nu de speriat. Regulamentar cu vântul în jos. Știți că am o problemă cu cei care țin vârfurile în sus. Salut, Radu. Aici mi-am băgat cortul. Prea se vede, cred că bate soarele în el. Ia uite, ca în sufragerie stăm. Salut, Liviu. Bă, aici e bombă. Spuneam și în live-ul pe care l-am făcut pe drum că nu am încălzitor de cort, dar cred că nu e. Salut, Husam, salut. Salut, Bogdan Moise. Bandi Burț, mulțumesc. Salut, Badea, Mihai, Cristian. Ai mai greșit pe măgura nouă? Bă, n-am greșit-o, că am luat unul bine, atunci am pescuit doar pe bile și cumnatul la feeder și el a luat vreo 20 de ciortani. După care la a doua partidă am luat unul de până în 10 și cumnatul 2 de 13. Da, bine, strategiile mele pe câteva ore știi că nu prea dau rezultate, n-are cum. Așa. Aici suntem instalați. Salut, Liviu. Andrei Ștefan, da, am dat vreo 10 spomburi, să zic maxim. Aditivate regulamentar. Bă, cortul ăsta îl recomand, cel puțin pentru aia care sunt înalți. Pentru că e înalt. Noaptea dacă îți dă una și vrei să ieși repede buimac de somn, nu există riscul să ieși cu el în cap. Așa. Balta superbă. Nu mai e nimeni. Sunt de capul meu. Pescuiesc unde vreau. Bă, atenție, unde pescuiesc eu aici, cei care ați fost pe baltă, știți, eu sunt pe locul 9, până mal de vis-a-vis sunt 100 de metri. Dan Beleuz vă poate confirma și nu numai el. Na, băieții al de Vicențiu, Liviu, toți care ați fost. Salut, Badea Mihai. Mulțumesc, e mișto. Husam, știi ce distanțe sunt aici? Bă, uitați-vă, eu pescuiesc cu fire de 0,40. Mie mi se pare că se vede foarte clar, dar pula mea, nu știu, scuzați-mă, nu știu cum se vede de fapt. Da, pescuiesc cu fire de 0,40 și pescuiesc sus în mal lipite. Bate soarele acolo în stuful ăla și acolo cred eu că la noapte o să le trag cumva unde e apă mai adâncă. Se vede acum, da? Deci sunt 100 de metri cu 0,40. Toate sunt lipite sus, așa că cei care comentează, mă rog, care spun că nu poți ajunge la 100 de metri cu fire de 0,35-40, din punctul meu de vedere ar trebui să mai exerseze pentru că se poate. Iartă-mă, Husam, îmi mai scapă. Cel mai bun loc nou. Bă, să știi că eu n-am devenit subiectiv vis-a-vis de locul ăsta, dar așa îmi place. Adică știi că am prins pește pe balta asta nu doar pe nouă. Așa.
Aici am minciogul regulamentar cu deschidere mare, ochiurile mici, e Fox Torque, îl recomand, raportând calitate-preț bombă. Dan Beleuz a schimbat saltelele. Ia uitați-le cum arată. Deci vine să mă bag eu în ea. Și atenție, rețin apă în cazul în care ai dublu drill sau peștele stă foarte bine, mersi, nu e agresat de niciun fel. Să așezăm să facem frumos aici la loc. Bun, revenind. Deci pescuiesc sus de tot. La noapte o să le retrag, v-am spus, în jumate la apă mai adâncă. Salut, Ciprian Solonariu. Bă, penurile fac toată treaba. Mulțumesc, Costel Ciupercă. Bă, fac și ele ce pot, na. Așa, despre nădit v-am spus. Bilele cu care am nădit sunt bile de la Dudi. De pescuit, pescuiesc cu 4 lansete, toate sunt sus. La una am Ronnie Rig cu un pop-up de la Baitmaker. Pentru că la partida precedentă de pe Hermes Perish în standul la 18 care mi-a mâncat ficații, am pescuit, am luat un pește tot la Ronnie Rig, tot cu un pop-up de la Baitmaker. Și acum cumva fac același lucru. Da, uite Dan, administratorul. Să-l salutăm. Sunt pe live cu băieții, le explic. Le-am spus băieților de distanțele de aici, le-am spus că pescuiesc cu fire de 0,40 și că sunt toate sus în mal. Dan vă poate confirma. Da, Nicu, așa e. Așa. Cu ce gamă, mă întreba cineva, nu mai fi modest. Mă întreba, scuze. Ce gamă de la Dudi? Păi Dudi n-au, dacă știi bine, ei n-au 70 de feluri cu aromă de usturoi, vanilie, căpșuni și toate alea. Au 3 astea care sunt pentru crap. Forest Squid, Dudi și Mr. Red și Mr. Dudi. Sunt bune, n-am ce să le reproșez. O să mă reprofilez, că nu că nu dau rezultate, dar sunt în discuții cu cineva care fac niște bile super și rezultatele mele pe viitor vor fi strict proporționale cu calitatea bilelor pe care o să le folosesc și cu strategiile pe care o să le adopt. Bun, vă spuneam, să pescuiesc sus, am 3. Una este pe Ronnie Rig, cu un pop-up de la Baitmaker, celelalte 3 sunt una cu bilă tare de 16. Monturile sunt plumb pierdut, doar aia Ronnie este pe elicopter. Deci una cu bilă tare de 16 de la Dudi. Celelalte două, una de 20 solubilă tot de la Dudi, cu o boabă de porumb flotant pusă peste pentru vizibilitate, iar cealaltă este una de 24 solubilă. Nu mă condamnați că e mare de 24, că nu e. Nu e. Și băieții care au fost și au ieșit știu că... Dan, te salută Husam. Salut. Bă, intră mai greu peștele. Bă, nu-i problema, când intră... Uite, te salută și Vicent și Viorel, Dane. Cu cine vei pescui? Cristian Andreescu, bă, nu pot să spun deocamdată cu cine o să pescuiesc, că o să spun la momentul respectiv. Eu cred în bilele lor și sunt un tip obiectiv și în păreri și în sfaturi și așa. Lumea care mă știe și mă cunoaște, care mă urmărește și așa mai departe, știe că nu recomand ceva ce nu e. Pentru că dacă recomand ceva ce nu te inspiră și în care nu ai încredere, rezultatele nu prea or să apară și nu prea se vede frumos. E cam deranj. Uite, Dan a băgat și el un feeder. Suntem 1 la 1. Să vedem ce și cum. 1 la 4. 1 la 4, corect, el e cum băț. Liviu Mihail, da. Bă, nu da din casă, că nu e cazul momentan. Că nu o să fie... Bun, vedem ce se întâmplă. Vremea este superbă. Dacă eu sunt niște amici care vor să vină în vizită, îi aștept. Dacă văd live-ul ăsta să știe că am ajuns. Nu vă faceți probleme vis-a-vis de nou regulament pe care Dan l-a menționat cumva cu firele, că nu mai vrea fir textil. Pentru că cam foarte multe bălți au renunțat la a mai lăsa pescarii cu fir textil, cu înaintaș vorbesc. Eu pescuind cu 0,40 și nu sunt aruncător bun, sunt, să zic, mediu spre bun. Nu mă dau grande că știu. Și pescuind cu 0,40, apropo, firul e de la Garner GT80 Plus, dacă îl știți, nu știu, îl recomand.
și na, între 100 de metri ajung fără să mă las extrem de tare pe ea și na. Cam asta e. Dacă o să avem o trăsătură ceva și are cine să-mi facă, pentru că la momentul la care Dan o să plece, o să rămân singur pe baltă. Sunt de capul meu. Bă, de corona de astea nu s-a auzit pe aici. COVID-ul n-a ajuns pe aici. Nici n-ar avea cum, la cât e de frumos. Vedem ce și cum urmează. Dane, vrei să le zici ceva colegilor vis-a-vis de nou regulament? Care l-au citit, care nu? Da. Știu că nu se taxează plantatul, nu se ia în este plus. nimic deosebit în plus față de vechiul regulament, decât cârligul fără barbetă. Apropo, am uitat să vă spun lucrul ăsta. Cârligul fără barbetă, fără fir textil ca înaintaș, și în rest minciocul cu ochiuri mici, neapărat trebuie să fie, minciocul cu ochiuri mici. Pentru că Salut, Alex Vasile. avem putem să protejăm cât mai bine peștele. Da, asta cu minciogurile cu ochiuri mici sunt cumva pe toate bălțile. Sunteți primiți? Da, fiecare pescar acum știi cum e, fiecare pescar știe ce are de făcut. Un regulament n-ar fi mare, mult de citit, da? Că sunt pescari, din păcate, sunt pescari care nu înțeleg ce înseamnă să ducă gunoiul la coșuri sau la... Bine, aici nu prea e cazul la tine să da, vină să nu-și asumi. Mucuri de țigări pe jos sau Da. chestii de genul ăsta, știi? Sunt lucruri de aia trebuie să le știe orice pescar. Bă, din punctul meu de vedere, Dan face o treabă bună, e un tip ok, e un tip sociabil, e un tip care dă sfaturi și împărtășește. Ce face aia mică? E foame, nu? Da. Împărtășește ce știe, nu e arogant, nu e absurd. Mă rog, e business-ul lui și îl face așa cum dorește. Ce vă pot sugera este că dacă veniți pe baltă, cu siguranță nu o să aveți... Dacă vă asumați anumite lucruri, dacă tu vii pe baltă și consideri din start că bă, eu am venit și îți dau nu știu cât și îmi permit să fac orice, nu e cazul bălții astea și... Practic eu am făcut-o pentru mine. Da? Pentru mine am făcut-o. E ca și cum unde m-aș duce eu pe o baltă și vreau să mă simt bine, da? Așa vreau să veniți și voi la mine, ca acasă la voi, să mă simțiți bine, da? Și lucrurile astea, mă rog, ce vorbește Dan, ce v-am spus și eu de atâtea ori, vă pot confirma toți colegii, amicii care au pescuit pe balta asta, pot spune în comentariile live-ului ăstuia dacă au avut probleme, ce fel de probleme au avut. Eu înclin să cred și știu concret că nu sunt probleme, nu ai cum să ai probleme cu un băiat așa cum e Dan. Faptul că are un regulament care cumva îi protejează ce are în baltă și asta mi se pare că este ok și toți administratorii de bălți care sunt oarecum oameni cu principii, automat protejându-și ce au în baltă, automat că trebuie să stabilească și un regulament ca el să fie oarecum acoperit. Că dacă venim să ne batem joc, e ușor să vii să-ți bați joc de munca și investiția altuia. Românul prima dată consideră că lui îi se cuvine înainte de a da. Așa că cel mai frumos și cel mai civilizat este să ne respectăm unii pe alții, noi pescarii să respectăm administratorii de baltă și invers. Și cumva să ne asumăm anumite partide, nu neapărat dacă ești la pește și balta colcă e de pește, asta nu înseamnă neapărat că vei prinde, dar trebuie să-ți asumi aspectul ăsta. Până la urmă, din punctul meu de vedere, ăsta e și frumusețea pescuitului, pentru că dacă am prinde de fiecare dată, bă, nu prea ar mai fi ce trebuie. Dar așa când mai ai câte o partidă unde ai prins doar 1-2 sau n-ai prins, nu trebuie să fii dezamăgit, pentru că, na, până la urmă asta e frumusețea pescuitului. Dacă vrem să prindem cu siguranță, ne ducem la Carrefour și acolo cu siguranță l-am luat. De asta eu totdeauna zic că atunci când ies pe baltă, zic că merg la pescuit, nu mă duc la pește. La pește te duci când te duci la metru să ți-l cumperi din... Bun. Cine nu vrea să respecte regulamentul, să stea acasă și că nu-l obligă nimeni să vină, zic și eu. Da, Costel Ciuperca, asta spuneam și eu. Din păcate sunt printre noi, bă, n-am nimic cu nimeni, nu judec pe nimeni, nu am eu puterea și capacitatea asta, da? Dar hai să fim un pic mai responsabili vis-a-vis de noi. Să fim un pic mai civilizați unii cu alții, pentru că, na, e un tăvăluc care se rostogolește și e benefic pentru fiecare. Poate anul ăsta ajung și eu pe acolo. Dele Stoian Bogdan, cu drag. O să vii, când o să vii și o să ajungi, o să vezi că tot ce vă spun și tot ce spun sunt lucruri obiective și nu bat câmpii, nu laud pe nimeni. Dacă ați urmărit și ați mai urmărit live-urile mele, ați văzut ce am pățit pe alte bălți.
am scris, am fost obiectiv în păreri, bă, uite, asta am pățit, asta nu mi-a convenit și așa mai departe. Dar unde sunt lucruri pe care trebuie să le menționez și să le scot în evidență, de ce să nu fac asta? Știi cum e? Dacă te simți bine, bă, de ce să nu spui că te simți bine? Pe Creața 3 sunt Iorga Aurel, bazinul piscicol Creața 3. Dar de ce să nu avem curajul să-i judecăm? Bă, nu e cazul să-i judecăm, că nu, eu zic că prin puterea exemplului putem schimba multe. Nu dau cu pietre nimeni, că nu e genul meu. Dar putem să ne șlefuim un pic, ne uităm la alte țări, ce bălți au, ce pește au și hai să vedem un pic și ce fel de pescari sunt, cum pescuiesc acolo, cât de responsabili sunt, cum păstrează și cât de civilizat se poartă pe respectivele bălți. Așa venim pe bălțile de pe la noi, facem cumva ce vrem, ulterior dă și cu pietre, bă, am fost 24 de ore, niciun țac, n-are balta pește și așa mai departe. E ușor să dai cu pietre, dar nu e chiar așa. Și acum, ca să arunci o vorbă așa care să facă rău, e ușor. Dar ar trebui luat în calcul și oamenii care investesc în lucrurile astea, pentru că până la urmă e un business din care ei trebuie să câștige, să mănânce și ei au facturi de plătit, și ei au de... Că, na, așa funcționează lucrurile. Bogdan, păi spuneam mai devreme, malul aici unde pescuiesc eu pe 9 e la 100 de metri. Eu pescuiesc cu fire de 0,40 și l-am prins lejer. Un regulament comun, da, ar fi ok, asta i-am spus și lui Dan. Bă, dacă toți cu bălțile astea, catch and release, ar avea un regulament cumva, oarecum ok, da? Nu absurd. Cumva pescarii s-ar alinia, bă, peste tot pe unde de unde duc, cam astea trebuie să fac. Nu am voie cu agrafă, nu am voie cu 7 cârlige pe... Nu am voie cu bombe, nu am voie cu mincioguri mici, nu, și așa mai departe. Da. Salutăm, Gianni Maf. Bă, ce să vă spun? Respectați-vă mai mult unii pe alții, administratorii și ei să ne respecte mai mult. Nu-mi plac personal, fiind și moderator pe grup pescarilor de crab, nu-mi place să aprop postări cu tot felul de ciudați, cu tot felul de comentarii. Asta o spun și cumva menționez pe cei care îmi scriu în privat de ce nu s-a aprobat, de ce nu. Pentru că înainte de a te întreba de ce nu s-a aprobat o postare sau un live sau nu știu ce, gândește-te un pic, bă, ce făceam eu sau ce spuneam eu în postarea aia. Și așa mai departe. Da. Salut, Cătălin, tatuaje. Salut, Ion Pena. Domnilor, vă las. Sper să avem să vă arătăm și vreun pește, poate un deal în direct, ceva. Doamne ajută, mulțumesc celor care mă urmăresc. Respectele mele.